Dacă vezi să te trăiește, bate așa. Da. The Bună! Eu voi fi naratorul acestui videoclip folosindu-l ca exemplu pe Neandertalul ăla. Astăzi o să vă văd ce nu știe multă lume. Sau poate ce știe multă lume, dar nu practic. Sau ce știe toată lumea și practică deja, dar mă rog, eu frumos. Bun, deci să încep. În primul rând avem nevoie de o acțiune și de un personaj. Un personaj avem, deși se putea și mai bine. Și acțiunea va fi asta pe care o voi spune eu acum. Știți de ce? Pentru că eu sunt narator. Și eu mă ocup cu asta. Deci, să zicem că te-ai gândit să filmezi un vlog, ok? Salutare tuturor și... Nu așa, mă, dobitocule, mă, nu așa, mă. Bine, trecem peste asta. Să zicem că deja filmezi un vlog, înțelegi? Înțeleg, ok, băi. Înainte să se termine episodul, nu uita să lăsați un like pentru că mă motivează nu foarte așa, mult. Nu așa, mă, cretinule, mă, oprește-te, mă, ce faci acolo? Eu sunt naratorul, pe mine trebuie să mă... Oprește-te acolo, ce faci, doamne, cum... Bun, fii atent, să zicem că ai filmat deja un vlog de ăsta super șmecher, cu tranziții, cu efecte, melodii pe fundal, pac, pac, ai de tot, da? Domnule narator? Spune-mi, Țăgelule, spune-mi. Știți, mă gândeam, dacă videoclipul face prea puține vizualizări și like-uri și munca asta e degeaba, na, pentru... Cum să spui asta, mă? Asta se numește muncă cinstită, mă. Măi, munca asta o fac oamenii ăștia, mă, care, indiferent de feedback-ul pe care l-au, continuă să facă aceeași treabă bună, mă. Băi, și noi nu facem asta? Nu, evident că nu facem. Bă, tare prost mai ești, mă. Cum să facem? Băi, doamne, mă, ce... Bă, uite, am o idee, fii atent, să zicem că, nu știu, ți-ai amintit așa că te-ai murdărit pe tricou, așa, din senin, nu știu, da? Bine, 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 e murdar, bine. Nu că bine, dă-l jos acum. Oh, păi, dar nu, dar n-am... Nu că dar că-ți pleznesc una, dă-l acum jos, n-auzi. Bine. Bă, și acum, da, așa, ai pantalon pe tine? Da, am de... Ah. Bun, mă, și acum să zicem că așa, în vlogul ăsta tău, nu știu, ai surprins așa o poziție de așteptare. Ia să te văd acum. Extraordinar, mă, excelent, mă, bravo, mă, băiatul meu, nu știu, acum fii atent, gândește-te că mâncarea pe care ai mâncat-o e expirată de 5 zile. Ia să te văd. Bă, tare prost mai ești, mă, nu știu, mă, atunci nu știu ce să zic, ce să... Uite, na, gândește că ești deștept. Perfect, stai așa, nu te mișca, stai un pic, așteaptă, stai. Perfect, de acum poți să pleci, gata, s-a terminat. Și atunci de ce m-ați spus să mă dezbrac, pentru că n-am făcut nimic. Mă, sunt narator și regizor și am și două masteruri în făcutul clickbait-ului meu. Doar lasă-mă, leacă, ok? Leacă. Deci mă descurc singur, pa, pa, ciao, gata. Ciao, pa. Așa, perfect, dragă. Oh, da. Asta înseamnă să ai două facultăți, mă, în făcutul clickbait-ului, mă, două facultăți. Cam ăsta a fost și video, unul foarte tâmpit, prăjit, nu știu cum, 25, am zis că, bă, hai, frate, să fac și eu ceva puțin mai ieșit din comun, știi? La concluzia videoclipului acestuia e că nu tot ce vedeți în față e ce... Dar concluzia acestui videoclip e că nu tot ce vedeți la suprafață e și pe dinăuntru, știți? Adică pare ciudat, dar pentru mine când m-am dezbrăcat acum când editam, mă gândeam, băi, ești nebun, de ce par așa micuț, așa de nu știu, e... Unghiurile, camera, televiziunea schimbă multe, așa că dacă o să dați click și o să vedeți click, băi, e problema voastră. Pentru că e moca și e răspândit și îl face toată lumea, deci obișnuiți-vă. Ăsta e 25k-ul meu și, da, mai e puțin până la 100.000. Nu știu, 3, 2, 1, BUM! Vino lumea mea și stai, nu te îndepărta, deci hai. Și o să vezi că totu-i bine, dacă deschizi și tu ochii la fel ca și mine. Hai, vino lumea mea și stai, să mai rezolvăm ceva că n-ai. De ce să te iei de mine când tot